Nu știu dacă ați auzit știrea din Sri Lanka cu maimuța care a intrat într-o centrală electrică și a pus în genunchi toată rețeaua națională. Ați auzit știrea? Nu am. Nu e glumă, să știți, n-am auzit. E adevărat. N-ați auzit? A fost la BBC. O maimuță din Sri Lanka a pus în genunchi rețeaua națională. And according to the country's energy minister, a monkey broke into a power station near Colombo and came into contact with a grid transformer, which caused an imbalance in the system and a nationwide blackout. Noi n-am avut parte de o maimuță la ADR, dar a picat sistemul de licitații, Ghișeu.ro și Punctul de contact unic electronic, platforma de guvernare aferentă și sistemul de avize de transport. a picat după ce Infrastructura noastră internă. din cauza unei avarii electrice, spuneți, și care, din câte am înțeles, a plecat fix de aici. Nu. Aceasta a fost afectat, a făcut față, dar la următor spike n-a mai rezistat și s-a ars un condensator. Dar acum, Acum funcționează. L-am remediat în mai puțin de 2 ore, colegii mei, cu 2 ore să deschid. de la pe cablul ăsta a venit un spike de tensiune, Da. de la furnizorul de electricitate, de la cei de la PPC, Către centrul de date de la etajul superior. și așa a picat centrul de date. Și așa s-au creat fluctuațiile. Nu a picat centrul de date. Toți fluctuațiile, el are un rol de stabilizare a tensiunii în rețea. Și asta trebuie să vă explicăm, pentru că una este ceea ce am auzit cu toții, alta este ce s-a întâmplat aici. Nu a picat centrul de date, ci a fost un spike de tensiune care a defectat prima dată un UPS. Exact. Și care protejează consumatorii într-o cameră tehnică. Și apoi ce s-a întâmplat? Pentru că dacă ăsta a fost remediat în 2 ore, de ce suntem în a doua zi fără sisteme în picioare? Da. Momentul când nu mai asigura protecție și s-a trecut cu spike la nivelul următor, acolo unde s-a destabilizat, ne-a creat problema tehnică de rețea, respectiv de centru de date pe echipamentul de... De adevărat ce am auzit că n-a fost un singur spike? Da, nu a fost una, a fost repetate. Tocmai de asta când vulnerabil sau, repetat. La ce intervale s-a întâmplat? Ce ne puteți spune? Știu că a început la 2 dimineața, 20:30 și au durat în toată noaptea respectivă vreo 2-3 ori. În mai multe valuri. În mai multe valuri. Nu le avem situația repetată, o să ne documentăm de la furnizorul. Și ce v-au zis furnizorul până acum? Ce știți de la ei? Furnizorul a spus că recomandat era pentru astfel de situații, pentru a evita să avem un punct trafo, să ne comportăm ca o clădire consumatoare de mare consum de energie. Deci nu ca o clădire normală de birou. Pentru astfel de variații, pentru a evita astfel de variații de tensiune. Spike-urile sunt necontrolate, cred că și de către ei, în funcție de consumator, de putere generată. Ok. Deci prima întrebare asta a fost că aveți un punct trafo în zonă? Și am spus nu. Deci știm, nu aveți. Prin urmare, singurul instrument e protecția de tipul ăsta, sigur. Aparent, nu doar instituțiile statului au fost afectate de acest spike de curent, însă, serios acum, dintre toate locurile unde ai putea să pui o clădire guvernamentală cu servere de importanță strategică, nu cred că centrul orașului mai este o soluție. Nu există un punct de transformare aici în zonă și pe termen mediu și lung, cred că asta va deveni o problemă. Nu mai există capacitate în centrul Bucureștiului pentru a mai construi ceva sau pentru a crește consumul. Asta este o problemă pentru clădiri de birouri, dar mai nou și pentru case, nu doar pentru instituții. Pur și simplu vor trebui răscolite străzile și băgate cabluri mai groase doar pentru a ține în funcțiune în condiții optime infrastructura existentă. Dar dacă ar trebui să începem o discuție, nu știu, despre stații de încărcare la stradă pentru mașini electrice, ar trebui să fim nebuni să vorbim despre așa ceva în centrul Bucureștiului pe cablurile existente. Dar asta este o discuție pentru o altă zi. Ăștia sunt condensatorii care au picat? Nu sunt schimbați. Acela a fost sunat în... Se rezerve. Dar unul din condensatorii ăștia a pușcat. Ceva de tipul ăla, da. Ca să cadă unul din ăsta, trebuie un spike destul de puternic. Exact. Așa arată locul crimei, să zicem așa, 2 zile mai târziu. Când îți cedează un astfel de consumator, e clar un spike foarte serios. Și nu vreau să zic că am cobit, dar mă așteptam ca în 2025 să avem probleme pe rețele. Și nu cred că va fi ultima, din păcate. Sincer, nu cred că asta va fi ultima problemă de pe rețelele să ne gândim mecanisme de protecție suplimentare, nu numai echipamente de protecție la rețea, ci și reziliență și redundanță energetică, să nu depindem doar de un furnizor.
mutat la locul faptei în camera serverului la tabloul electric. Tabloul electric, da. Tabloul electric este constituit din 3 rame. Fiecare ramă este multifază, deci practic o fază vine din panoul principal. Toate fazele vin pe câte o ramă din acest tablou. Fiecare ramă deservește un număr de raci care se află în această locație. Din nefericire, la momentul producerii evenimentului penei de curent, la unul din tablourile ramei numărul 1, UPS-ul nu a funcționat cu întregul. Practic, acel UPS asigură o fracțiune de secundă de alimentare până când se face comutarea de pe generator pe curent electric și invers. Au fost mai multe pene simultan, astfel încât la prima fază a intrat generatorul în funcțiune, la revenirea curentului a revenit pe normal, anumiți raci au intrat cu anumite componente, au intrat în procesul de verificare datorită faptului că au primit în alimentare, că au fost probleme de electricitate, a reapărut o pană de curent. La această pană de curent a intrat generatorul în funcțiune. În momentul când a revenit curentul, din păcate acel UPS nu și-a făcut datoria. Practic acel UPS l-a defectat, a pierdut un condensator și practic comutarea nu s-a mai realizat. În acel moment, unul din raci care avea printre alte componente, inclusiv partea de comunicare internă între raci, a funcționat până la momentul epuizării și bateriei curentului din UPS-ul local. Acest lucru a dus practic la... Gândiți-vă în felul următor, VM-urile fiind funcționale, transmiteau date către storage. În momentul respectiv, când a căzut partea de comunicare, storage-ul a preluat anumite date, dar a pierdut altele. Datorită verificărilor pe care le face în momentul scrierii, la un moment dat partea de bază de date, de metadate care s-a corupt. Deci, practic, datele nu s-au pierdut, datele există în elementele mari ale pool-ului de resurse, dar pe acea bază de date s-a corupt. Noi suntem acum în procesul de restaurare al acelei baze de date. Acest proces este unul de durată, a început de ieri. Estimăm să finalizăm acest lucru până la sfârșitul zilei de astăzi, astfel încât să reprezentăm discurile către VM-urile care deservesc sistemele. Îmi dați voi să traduc în limba română? Da. Așadar, fluctuație de curent, pornește UPS-ul, comută pe generator, pică iar curentul, UPS-ul pierde un condensator. Pierde un condensator și nu s-a mai putut realiza. Și în momentul ăla, exact. Practic, această ramă de sus nu a mai... Asta a picat comunicația. Nu, prima oară serverul a intrat, mai există la nivelul serverului, mai există niște UPS. Mai este o protecție locală. La power. Dar aceea este de scurtă durată, aceea ține o oră. Într-o oră, în momentul când a căzut și acela... Ok, încă nu a fost doar a durat mai mult. A durat mult, a fost în valuri. Ceea ce încoate este destul de ciudat, este o chestie pe care cei de la PPC vor trebui să o lămurească, că da, se mai întâmplă fluctuații în oraș, dar valuri atât de multe mai rar. Da, din nefericire, toate clădirile, inclusiv că sunt guvernamentale sau case de locuit, nu funcționează pe aceleași... Ok. Ceea ce dovedește încă o dată că centrul nu mai are capacitate să mai ia consumatori noi până când nu se face upgrade de rețea. Eu am mai fost în camere de servere, mă scuzați, rar am văzut-o așa pe striță. E toată lumea aici. Adică văd Dell, Fujitsu, IBM, HP, lipsește cineva, Sun. De ce? De ce e atât de pestriță camera asta? În primul rând aș vrea să rămân. Este vorba de dulapul, cutiile care susțin infrastructura. Nu este chiar atât de pestrip. Acești raci au fost reutilizați. În foarte multe proiecte, ei au fost reacomadați. De la ce am auzit că de fiecare dată când apare o măsură de finanțare sau o posibilitate... Dezvoltarea sistemelor în general se face cascadar. Apar cerințe noi, apar dezvoltări noi. Toate aceste sisteme sunt finanțate din bani de la bugetul de stat sau din bani din proiecte europene. Una din constrângeri este că în momentul în care se face o finanțare, dacă se achiziționează în special echipamente hardware, acele sisteme trebuie să funcționeze pe acele sisteme hardware. Practic, există o perioadă de sustenabilitate în care nu le poți muta din locația respectivă.
Ok. și trebuie să ruleze pe acele echipamente. Dar undeva în încăperea asta este tot sistemul de licitație al României. Da. În mai multe locuri, da. Nu stă doar pe, să spunem, pe... Pentru că prin încăperea asta, încă o dată, trec miliarde. Adică de funcționarea acestei încăperi depind foarte multe companii, foarte multe licitații și din câte am înțeles, oricum vor fi decalate. Ați mai avut situații de genul ăsta încât să dureze atât de mult o pană? Nu. Inclusiv acum tehnic, discutând exact cu producătorul echipamentului, cu pricina este o situație atipică. Pentru că, practic, orice echipament de stocare beneficiază de cel puțin 2 controlere. Aceste 2 controlere sunt 2 servere care funcționează simultan. Dacă este ca de un controller, funcționează al doilea. Și de desubt există partea de discuri. Da, și ele sunt controlate. Din nefericire, și pentru dânsii este o soluție atipică cu care se confruntă foarte rar. Ce cantitate de date restaurați acum? Datele există. Deci datele utile sunt aproximativ la 245 de tera. Nu pare așa mult. Metadatele vă încurcă. Da, metadatele. Practic, gândiți-vă că acești 245 de tera sunt distribuiți arborescenți și această bază de date are semnătura fiecărui bloc de date. Dar puteți să-mi promiteți că e ultima? E imposibil de spus acest lucru. Nu, de acest fel încercăm, pentru că în acest Lecția am învățat. Lecția asta am învățat-o, dar în IT există o infinitate de probleme și de aceea există firme de suport, există mentenanță, sistemul perfect nu există. Așadar, asta este încăperea de care depinde tot sistemul de licitații din România și genul ăsta de încăperi, oricât de interesantă poate vi se pare, trebuie să dispară. Chestia asta nu-și mai are rostul în 2025. Era bună acum 5, 10, 15, 20 de ani, dar trebuie să ne upgradăm modul în care ne gestionăm infrastructura critică. Nu este normal să avem astfel de centre de date în mijlocul orașului dacă nu avem inclusiv soluții foarte solide de gestionarea energiei și a conectivității. Dar despre asta vor mai vorbi și alți oameni deștepți. Încă o dată vreau să-l mulțumesc celor de la ADR că ne-au primit aici. Pot și eu să văd în sfârșit unde îi se apă și SICAP. Acum voi dormi mult mai liniștit. Și toate merg. Nu sunt încă online, pentru că pur și simplu s-a stricat mufa dintre ele. Dacă vreți cea mai simplă metaforă, ca alta nu am găsit. Aici avem nodul, sistemul informatic ROI ID, platforma software de identitatea cetățeanului, respectiv sistemul informatic transfrontalier SITUIE, sistemul de interoperabilitate între statele membre. Proiecte cu finanțare europeană din POC, perioada trecută de programare, 2014-2020, sunt cele mai noi sisteme aflate în suport și garanție și ca urmare și sustenabilitate. Au fost gândite tot așa în logică de cloud încă de la proiectare până la implementare. Toată infrastructura este pregătită pentru implementare. Ce ne mai reține să avem instrumentul de wallet, astfel încât eu să mă pot autentifica în fața oricărei. Astfel, la nivel european, wallet-ul este în diverse etape de dezbatere. Este un regulament eIDAS 2 apărut în aprilie-mai 2024, care ne obligă ca statele membre să implementăm astfel de servicii de încredere. Serviciile de încredere, în versiunea inițială, erau gândite în jurul semnăturii electronice, arhivei de date certificate. Acum vine cu 2 elemente noi, ca urmare a pandemiei. Totul e ca urmare a crizei pandemice, când am fost nevoiți să comunicăm, respectiv să ne validăm anumite informații în format la distanță, care apare identitatea electronică, respectiv portofelul electronic, care nu înseamnă un portofel financiar, ci un portofel al informațiilor și documente. Înțeleg asta, dar întrebarea pe care eu pun, adică ce ne mai lipsește chestia asta până la instituții? Între asta și instituțiile... Serviciu public digitalizat, și aici jucăm un rol foarte important în a transforma serviciile existente la Ministerul de Finanțe, în domeniul sănătății, în domeniul educației, acele servicii către cetățeni. Ministerul de Interne a făcut un pas substanțial cu hub-ul de la MEAI, din punctul de vedere, și oferă o serie de servicii publice, de a le transforma și de a face schimbul de informații dintre cetățean
instituție, respectiv mediul de afaceri instituție, într-un mod rapid. Am toată infrastructura pentru identitate aici. Da. Instituțiile, ca să o folosească, trebuie să mai facă și ele ceva peste chestia asta? Doar să-mi deschid, să-mi dea acord de acces. Și de ce nu fac asta? Din mecanisme birocratice, protocoale, proceduri, avize interne. Există vreo instituție în momentul ăsta la care pot să folosesc RoID? Da, avem peste 16 instituții în platformă. Care aș da exemplu de la agenția ADRE, unde obținem avizele și cotațiile de contracte, da? Okay. Ghișeu este primul pe care l-am interconectat și avem dublă autentificare, ori cu cardul, ori prin RoID, da? Și multe instituții din administrația publică locală ce deservesc servicii. Dar instituțiile mari încă nu sunt. Încă nu sunt, da. Adică un MEAI, un Ministerul de Finanțe, ANAF... Suntem în discuții cu ei să... Și toată în fapt zona de impozite și taxe locale. S-au deblocat într-o anumite Poliția rutieră. Poliția rutieră va merge prin ghișeu. Taxele de... Taxe, da, dar autentificare sau dacă mă oprește poliția să-mi trească să caut toate plasticele alea, că pot să ne amendă că nu le am la mine. Dintre toate încăperile din România, asta este una dintre preferatele mele. Nu pentru că e plină de servere, ci pentru că în încăperea asta sunt serverele pentru RoID, identitate digitală. Visez la ziua când o să pot să mă prezint în fața oricărei autorități, a polițistului de la rutieră, funcționarului de la ANAF sau de la primărie, cu telefonul, să mă autentific digital. Toată infrastructura este aici. Dacă se uită cineva la clipul ăsta cu un pic de putere în decizie, avem tot aici. În chestia asta, toată identitatea digitală a românilor, adică buletin electronic, este aici. Scăpați-ne de plastice, scăpați-ne de hârtii și de birocrație. Vă rugăm frumos, începeți să folosiți RoID, e aici, funcționează. Asta nici măcar n-a picat la pana de curent. N-a picat. Asta era partă pază, nu a picat și este mă arăt o chestie foarte tare, fix aici în spate. Are inclusiv protecție la incendii. Nu ia foc, nu i-a picat curentul, serverele astea merg, le aud acolo că merg în spate. În momentul ăsta le folosesc prea puține instituții. Le folosește ghișeul, le mai folosesc câteva instituții locale sau ADR-ul. Aș vrea să văd toate instituțiile statului obligate, că așa funcționează la noi, să folosească RoID, adică identitate digitală. Vreau să scap de plasticul la mare, vreau să scap de birocrație. Vă rog, dacă se poate și uită cineva la chestia asta, e aici, funcționează. Identitate digitală, 2025. Poate rezolvăm. Aș vrea să lămurim un lucru pentru toți cei care își pun întrebări de genul ăsta și trebuie să le răspundem la ele. Excludeți mâna criminală? 100%? Da. Se pot întâmpla 1 la 1 milion. Mi-e place să spun, îmi place să cred că avem situația dată 1 la 100, în care trebuie să învățăm că astfel de infrastructuri sau single point of fail nu trebuie oferite sau gestionate tot timpul. Trebuie să mergem pe infrastructuri scalabile, reziliente, tocmai pentru a evita dependențe de un furnizor de energie, de spike-uri, de anumiți furnizori tehnologici. Am văzut o cameră tehnică cu multe servere diferite, dar cu oameni care muncesc mult ca să țină infrastructura asta în picioare. Nu aveți punct trafo. UPS-urile alea au rezistat, dar până la urmă unul a cedat. Sunt multe slăbiciuni pentru un sistem care gestionează miliarde. Care e soluția pe termen lung? Soluția pe termen lung este să schimbăm astfel de infrastructuri și în sensul ăsta asta am făcut ca și instituție responsabilă. Mergem pe tehnologii de cloud. Astăzi România are o infrastructură de cloud in place, putem asigura și putem gestiona guvernanța datelor, a tuturor sistemelor și serviciilor publice în astfel de infrastructuri, dar care necesită timp, tocmai timp de genul ăsta de transformare, de migrare din sisteme existente sau din infrastructuri existente la ultime tehnologii spre ultima generație, pot consuma resurse umane, dar îmi dă o garanție a datelor și a sistemelor. Sfatul noastră către toate instituțiile care se uită. Să vină către noi, să vină spre migrare, să fie deschiși spre astfel de tehnologii. Cloud-ul există, da. Dar de ce nu stăm încă pe el? De ce nu mutăm Pentru că urmează procesul de migrare. Dacă anul 2024 a fost un an al ridicării infrastructurii, în anul 2025 asta e dezeratul nostru. Deci, acum, practic câștigăm din asta. Nu mai are rost să mai facem mari investiții aici, că oricum le mutați. Exact. Noi, practic, în anul ăsta și în astfel de situații învățăm cum să facem, cum să ne pregătim pentru procesul de migrare, tocmai pentru a evita sincopele de genul ăsta, care pot fi și de alt tip. Astăzi nu avem un atac cibernetic, dar pot fi și atacuri cibernetice care să spună jos un sistem informatic. Noastră aveți chiar deasupra directoratul. Colegii noștri de la Directoratul Național de Securitate Cibernetică, da. Deci pe partea de securitate cibernetică erați acoperiți, doar că pe curent nu erați acoperiți.
Și încă o dată sunteți siguri că nu a fost mână criminală? Îmi place să cred că dacă nu a fost mână criminală, nu avem toate informațiile, dar nu. S-au mai întâmplat astfel de situații, chiar pe această stradă sau în această locație. Componentele și de protecție și generatoare au asigurat în funcție de durata spike-urilor și a căderilor. Acum a fost doar un moment nepotrivit venit, poate într-un context potrivit, din care învățăm cum să migrăm. Învățăm, ne facem astfel un checklist al etapelor de migrare spre tehnologii de cloud. De la astfel de sisteme insulare, statice, care le găsim la multe instituții publice. Și în companii. Și companii de stat, exact. Îmi place, sau mă rog, le spun, centre de date de la capătul holului. Da. Pentru că așa... Camera serverului. Camera serverelor, da. Băiatul de la IT. Exact. Care stă lângă camera. Deci nu mai trebuie să stăm în paradigma asta, pentru că întotdeauna va exista o dependență de ceva, de cineva. Mai ales în centrul orașului, chestia asta este greu de acceptat. E bine măcar că recunoaștem problema, o știm, o vedem. Și învățăm din ea. Să sperăm. Pentru că dacă se uită orice fel de reprezentant al unei instituții cu putere de decizie din țara asta, poate învață încă o dată ceva din chestia asta, pentru că eu unul de pe partea de energie din ceea ce văd, penele și astfel de sincope, să le zicem așa, ca să nu le spunem catastrofe, se vor întâmpla. Eu nu cred că 2025 ne va feri de pene de curent și de probleme de fluctuații de tensiune. Rețelele noastre au nevoie și ele mare de upgrade, rețele de transport, de asta e o discuție pentru alt clip, însă pe partea de infrastructură de IT, pe măsură ce mutăm tot mai multe lucruri în cloud, avem nevoie să nu pice. Și iată, nu trebuie să pice cloud, poate să pice mufa de la cloud. Exact. Pot fi diverse situații care cauzează căderi neprevăzute. Exact. De la mufă, și eu vă mulțumesc tare mult. Mulțumesc și vouă dacă v-ați uitat încă o dată, dați like, share și subscribe și până data viitoare să vă fie mai bine. Și dacă vreți să mai vedeți astfel de lucruri, spuneți-ne mai jos la comentarii ce vă preocupă. Unde vedeți că merge, dar unde vedeți că nu merge. Că poate ne primesc, așa cum au făcut cei de la ADR, cărora le mulțumim încă o dată pentru ospitalitate, într-o zi astfel destul de critică. Mai sunt câteva ore până pornește sistemul la momentul filmării mele și le sunt încă o dată recunoscător pentru faptul că ne-au primit aici.